Una dintre cele mai interesante expuneri la Ziua Romanului a fost aceea a profesorului Gheorghe A.M. Ciobanu, care a vorbit despre meserile de altădată în romanul interbelic. A fost epoca de aur a meseriașilor care îți băteau în poartă pentru a-și oferi serviciile. Din această categorie făceau parte zidarii, zugravii, lemnarii, tinichigii, geamgii sau gunoierii. La primii pași ai economiei de viață și avem întâi un fel de pro sau pseudo-comerțul stradal. Când orică vinea la tine acasă și făceai un schimb comercial, dau exemplu de pildă, când vine la tine zidarul, zugravul, lemnarul, tâmplarul sau tâmplarul cu denumirile de atunci, tinichigiu, care se ocupa cu partea metalică, geamjiu, care spunea ferestre, nu era pe atunci termopanul. Și în felul acesta avem o legătură că vinea la tine. Totodată, venit de ei la tine, putem da și alte exemple la care îți lua pe vremuri, așa era, mai e treaba lui domnul Leoneanu. Vinea căruța și întreba, aveți gunoi? Și dădeai gunoi, dădeai ceva, făceai o economie de piață. O poezie aparte aveau coșarii. În roman era celebru un hornar care făcuse fapte de eroism în războiul de independență de la 1877 și care l-a inspirat chiar pe Tănase, ce l-a cunoscut într-unul din turneele sale la roman. Acesta nu renunța niciodată la a purta în piept medaliile pe care le-a primit. Coșarul sau hornarul. Aici în roman era pe vremea copilăriei mele celebru un luptător de la războiul de independență din, mă rog, din la Turtucaia, de unde au mai fost, de de să n-am dus lipsă, și au venit de acolo cu vreo două decorații săracu. A fost un soldat care a făcut bravură pe front. Și în roman era hornar. Și merge cu roata aceea de sârmă și cu pămătuful la capăt și cu două decorații pe piept. Susie pe casă, vă închipiți, și sportiv era, o meserie foarte grea, ștergea coșul, nu era o binecasă cu două, trei sau, mă rog, doi magari pe atunci. Și ștergea coșul și îi dădeai și îi dădeai și pleca. Dar era mândru că avea două decorații, deci purta cu el la piept totdeauna istoria acestui popor. Potcovarul, fierarul, croitorul, frizerul erau alți meseriași prețuiți în roman care au rămas în amintirea generației vârstnice. Potcovarul era alături de fierar care îți lua căruța și făcea dunga de metal. Nu era cu cauciuc acum. Apoi mai alte, tot în această categorie, avem grupa unor profesii care ne interesa pe noi oamenii. De pildă croitorul. Croitorul, bine, erau croitori de lux, nu eram toți din asul lor, erau croitori care veneau acasă la tine sau te duceai tu la ei. Eu, la Roman, am cunoscut pe lângă poșta veche, o familie celebră ca croitorii de bărbați, mai ales de bărbați, care se chema familia Schwarz. Și, în sfârșit, totodată putem da exemplu de frizerul. Nu-i frizerul de Figaro, ci vorba de frizerii din Roma. Și nu uitați că am avut trust de frizerii și în romanul meu, din copilărie. Și anume, din îngrijimentul 12 călărași, era din tată în fiu, din fiu în nepot, familia Vasiliu. Și meseria de fotograf era una cu mare căutare altădată. În roman existau mai multe ateliere de profil, meserii în care excelau tot evreii. Am avut și noi doi, pe Ritman și pe Barbac, în roman, aveau atelierele pe lângă unde a fost soldatul sovietic. Generația mai matură și aduce aminte. Grupa mică și mijlocii mai puțin. Și de acolo era fotograful Barmac, se lucra soțului doamna Ursache, cu developare, cameră obscură, cu, mă rog, cu așteptare, filmai, developai, dar erau și fotografii la minut, dar nu, ți așteptai pe un scaun și după
nu chiar un minut, mai mult de un minut și să le dădea. Deci un fel de, cum se cheamă azi, blițuri. Asta era fotograful și barmac. Era un evreu, un spaniol. O meserie aparte era în perioada interbelică aceea de bragagiu. La roman aceasta era practicată de turc Cetbecet, care avea un farmec aparte. Bragagii, n-ați auzit de Braga, știți numai de Pepsi, de whisky. Braga este o băutură care o premers berea. E făcută din fermentația hameiului, a secarii, unioșa agriului. Și cel care vindea bragă se numea bragagiu. Noi am avut în Roma, unde-i Vasile Ursache sau vădă, nu numai civilizația neolitică, se mai află și de bragagii. Și am avut un bragagiu care am avut relații cu el, deci eu și cu Ankara, de la 4 ani. Eram cocoțat pe gărduți, până aici era gardul, și trecea bragajiu, o bijuterie, pe ăla să-l filmez, mă tare, să vezi reușite țară și filmul. Era îmbrăcat turcește, ala turca, avea fes, nu ca Soliman Magnificul, fes, modest. Dar ce avea în spinare, avea o suită de containere, parcă făcute din aur, și sus, terminate cu un palat răsnet. Și când zărea bragă, băutura asta fermentată, el s-a plecat. Gestul ăsta mă impresionează. Să închina în fața ta să-ți dai un pahar de bragă. Eminentul profesor este convins că se poate vorbi de o sociologie a comerțului interbelic la roman. Comunicarea sa, ca și celelalte, vor fi publicate în volum. Și noi vom reveni cu prezentarea acestora și în alte știri.